Te trecem acum la proba scăderii și la aflarea unui termen necunoscut al operației de scădere. Să începem cu operația și anume 6 minus 4 egal cu 2. Iată, în parc erau 6 copii cu biciclete, au plecat 4 către casă și au rămas 2. Cum putem să probăm acest lucru, să verificăm? Cu alte cuvinte, să facem proba scăderii. Păi, nu putem decât. Din totalul copiilor, adică din cei 6, să-i dăm la o parte pe cei care au rămas pentru a descoperi câți copii au plecat. Adică vom scrie 6 minus 2 egal și iată au plecat 4 copii. Am făcut proba scăderii prin scădere. Din descăzut am scăzut restul și am aflat foarte bine scăzătorul. Înseamnă că am lucrat corect. Pot să verific și prin operația inversă scăderii, adică prin adunare. Iată, celor 2 copii care au rămas, îi adăugăm pe cei 4 plecați, să vedem câți au fost la început. Scriem 2 plus 4 egal, corect, 6 copii au fost la început. Tocmai ce știam. Am făcut proba prin adunare. Tot prin adunare pot ca celor 4 copii plecați să îi adaug pe cei rămași, adică pe cei 2. Și iată, 4 plus 2 este egal tot cu 6. În ambele situații am adunat restul cu scăzătorul și am obținut descăzutul, adică numărul cel mare. Pot face așadar proba scăderii prin scădere, dar și prin adunare.